Agenția Națională Antidrog, Direcția Generală de Combatere a Crimei Organizate și Antidrog din cadrul Ministerului Administrației și Internelor din România a finalizat proiectul de înfrățire instituțională Lupta împotriva traficului și abuzului de droguri, proiect desfășurat pe o perioadă de 16 luni, finanțat cu 1.650.000 de euro de Uniunea Europeană prin programul FARE 2003. Obiectivul acestui proiect a fost consolidarea capacității instituțiilor din România de a combate fenomenul drogurilor prin reducerea cererii și ofertei de droguri. Pentru o bilă sau pentru un gram, 15 ani, 17 ani. Fenomenul toxicomaniei ia amploare pe zi ce trece. Deși dependenții de droguri sunt considerați niște delicvenți, ei sunt în realitate oameni bolnavi ajunși în stare de irresponsabilitate pentru faptele lor. Now I will tell you what I've done for you. 50,000 tears I've cried, screaming, seething and bleeding for you. Încorsetați de suferință, disprețuiți și marginalizați, se topesc încet, dar sigur. Se sting neînțeleși de nimeni, sufletele lor zdrobite de durere se zbat între minciună și adevăr, între zi și noapte. Pe ei nu-i poate ajuta nimeni, nimeni în afară de Dumnezeu. Să vezi ce-a mai rămas din oameni. Statisticile relevă faptul că, în România, numărul persoanelor consumatoare de droguri este în creștere. Este un pericol extraordinar de mare. Pentru o bilă sau pentru un gram, 15 ani, 17 ani. Cum credeți dumneavoastră că în perioada asta de 17 ani ne putem resocializa, având în vedere că familia se destrămează, soția, copiii și, mă rog, și câte și mai câte? Nemulțumiți de ceea ce le oferă lumea aceasta, aleg un refugiu cu final sinistru, un cerc vicios din care nu mai pot ieși ușor sau nu mai pot ieși niciodată. 250 de euro. Te-ai gândit vreodată la consecințele pe care... Consecințele mele sau acelor? Da, consecințele a ceea ce ai făcut tu. M-am gândit la încadrarea care o voi avea în caz că voi fi prins. Dar la alte consecințe nu. Toată familia lui este arestată, este încarcerată pentru consum și trafic de droguri. Prieteni, știți cum este? Familia ta, mamă, tată, sunt încarcerați sau doar soție? Sau... Sora mea, Sora ta? Au vândut. Au vândut doar trafic. Heroina? Heroina, de ce au vândut? Ca să-și procure uzați. Cel mai rău este heroina. Dependenții de droguri și-au pierdut libertatea. Odată ce au cedat ispitei, au dat mâna cu duhurile întunericului și au devenit robi ai păcatului. Păi, dar nu prea se găsește la noi cură. Normal e 87% cură. Atât. 87%. Dar nu vine 87% când vine cineva atunci. Vine 40, 60, 70. Și ăștia o face dintr-un kg, face 3 kg, 4 kg și... Ai încercat vreodată să te lași? Totdeauna o să te gândești că dacă ți-e rău sau dacă ai o bile să treci. Cum război
nu am înțeles și poate nici nu o să mai se lasă vreodată. Că e foarte. Am cerut și perfuzii, am stat vreo 2 săptămâni, mi-a dat niște metadoane, dar cu toate că mi le-a dat și am urmat tratament, tot n-am putut să mă las. Motivele pentru care un tânăr ajunge să se drogheze sunt nenumărate. Unii se droghează din curiozitate, mândrie, alții din deznădejde sau din dorința de a experimenta ceva nou. Îngrijorător este faptul că, indiferent pe ce cale, odată ajuns la consumul de droguri, drum de întoarcere nu prea există. Dacă m-ați cunoaște, suntem într-un club și vreți să vă distrați mai bine, eu vă dau câte o pastilă de ecstasy sau o țigară. Credeți că ați consumat? Toxicomanii sfârșesc de regulă prin sinucidere, supradoză sau departe de cei dragi într-o celulă întunecată, dar Dumnezeu a lăsat omului rațiune și putere de alegere. Alege singur între a te considera un om de nimic sau un element de bază al societății.